Acustica este știința sunetului. Ca domeniu științific, ea tratează totalitatea aspectelor legate de sunet, ca producerea, propagarea, influențarea și analiza sunetului. Se ocupă atât cu studiul undelor sonore, care pot produce senzații auditive, cu frecvența cuprinsă între 20 de Hz și 20.000 de Hz, cât și cu studiul ultrasunetelor, frecvențe mai mari de 20.000 de Hz, și al infrasunetelor, frecvențe mai mici de 20 de Hz. În cadrul acesteia există o multitudine de domenii specializate. Acustica fizică tratează bazele fizice ale acusticii. Regiunea din spațiu în care se propagă undele sonore poartă numele de câmp sonor. În mediile solide elastice se propagă atât unde longitudinale cât și transversale. Prin lichide și gaze se pot propaga numai undele longitudinale. Aeroacustica este studiul zgomotelor generate din mișcarea aerului. Cunoștințele sunt aplicate pentru reducerea zgomotului produs de aeronave. Bumurile sonice sunt undele de șoc create atunci când un obiect se deplasează prin aer mai repede decât viteza sunetului. Acestea generează cantități mari de energie, auzindu-se similar cu un tunet sau o explozie. Exemple ale acestui efect sunt pocnitura produsă de un bici, precum și sunetul produs de gloanțele supersonice. Pentru operațiunile speciale se pot folosi gloanțe subsonice care nu produc acest zgomot. Cel mai vizibil exemplu însă este boomul sonic produs de avioanele supersonice. Datorită intensității foarte puternice a sunetului, aceste avioane nu au voie să zboare deasupra anumitor zone. Acustica arhitecturală, cunoscută și sub numele de acustica clădirilor, implică înțelegerea științifică a modului în care se obține un sunet bun în cadrul unei clădiri, în scopul inteligibilității vorbirii și calității muzicii, precum și crearea camerelor izolate fonic, utilizate în sălile de înregistrare. Bioacustica este studiul științific al auzului și comunicării între animale, precum și modul în care acestea sunt afectate de acustică și sunetele specifice habitatului lor. Electroacustica. Această subdisciplină se referă la înregistrarea, manipularea și reproducerea sunetului prin intermediul dispozitivelor electronice. Acestea includ difuzoare, microfoane, telefoane mobile și sisteme de difuzare la scară largă. Acustica muzicală. Aceasta este studiul fizicii instrumentelor acustice, precum și al procesării semnalelor audio folosite în muzica electronică. Acustica vorbirii. Studiază producția și percepția vorbirii. Recunoașterea și sinteza vorbirii sunt două arii importante a procesării limbajului de către calculatoare. Acustica subacvatică este studiul științific al sunetelor subacvatice, naturale sau artificiale. Una din cele mai importante aplicații este sonarul, folosit pentru pescuitul industrial, iar navele militare le au în dotare pentru supravegherea situației subacvatice. Unul din posturile importante este cel hidroacustic. Ecolocația este folosită de anumite animale, cum ar fi liliecii, delfinii și unele păsări, pentru orientarea în mediu și ca metodă de detectare a obiectelor. Sunt emise o serie de sunete de frecvență înaltă, care, după ce ricoșează de obstacole, revin sub formă de ecou, fiind detectate de urechi sau alți receptori senzoriali. Acustica mediului înconjurător se ocupă cu sunetul și vibrațiile cauzate de căile ferate, trafic, aeronave și echipament industrial. Studiază de asemenea modul în care sistemele mecanice vibrează și interacționează cu mediul înconjurător. Aplicațiile includ izolarea vibrațiilor în sălile de operație. Una dintre cele mai importante utilizări ale acusticii se regăsește în imagistica medicală, și anume prin realizarea ecografiilor. În industrie este folosită microscopia acustică pentru a se crea într-un mod non-destructiv imagini cu caracteristici cum ar fi crăpături sau delaminații în structura materialelor. O altă aplicație interesantă a acusticii este cea dezvoltată de NASA, care folosește un sistem de supresie a sunetului pe bază de apă ce dispersează zgomotul produs. Astfel, ei protejează racheta de ecoul produs de aceasta la lansare. Înainte de inventarea radarului pentru detectarea aeronavelor inamice, britanicii au construit oglinzi acustice parabolice, fiind capabile să repereze sunetul motorului unui avion de la 5-12 km distanță, având o precizie de aproximativ 2 grade. În ciuda vechimii acestui domeniu, teoria acusticii nu este încă completă, multe din fenomene fiind încă neînțelese, dar cu toate acestea, este una din științele cu cele mai multe aplicații.